Decembrie 1942. Leningradul este asediat. Majorul NKVD Dmitri Vasiliev, în vârstă de 35 de ani, stă în biroul său de la etajul 2 al clădirii administrative de pe Liteinii Prospect, privind pe fereastră strada goală și acoperită de zăpadă, pe unde trec din când în când săniile care transportă cadavre înfășurate în zdrențe. Orașul moare, încet, dureros, dar inexorabil. Asediul durează deja 14 luni, iar în fiecare zi Leningradul pierde mii de locuitori din cauza foametei, frigului și bombardamentelor. Vasiliev însuși a slăbit 20 de kilograme în acest timp. Fața lui este slăbită, ochii îi sunt adânciți, dar perseverează pentru că are o treabă pe care nimeni altcineva nu o poate face. Și această treabă nu permite slăbiciune. El comandă departamentul K, o unitate specială în NKVD creată pentru a combate canibalismul în orașul asediat. Muncă despre care nu se scrie în ziare, nu se relatează la radio, nu se menționează în reportaje. Muncă care se face în liniște, rapid și eficient pentru a nu provoca panică în rândul populației. În anul care a trecut de la operațiunea departamentului, 1739 de persoane au fost arestate, 300 executate, iar restul sunt în lagăre sau așteaptă procesul. Acestea sunt statisticile oficiale, dar Vasiliev știe că cifrele reale sunt mai mari, pentru că mulți nu sunt prinși, mulți se ascund, acționează cu prudență și, până când nu există un cadavru, nu va exista un caz. O știvă de dosare se află pe biroul din fața lui. Fiecare dosar reprezintă o persoană arestată pentru canibalism și fiecare poveste este simultan similară și unică. Există o mamă care și-a mâncat copilul mort pentru a-i salva pe ceilalți doi. Există un bătrân care a gătit carne din corpul soției sale, care a murit de malnutriție acum o săptămână. Iată un adolescent care vindea chiftele pe piața neagră, care s-au dovedit a fi ființe umane. Toate au trecut prin biroul său, prin interogatorii, prin procese, prin execuții sau deportări în lagăre de muncă. Și Vasiliev încetase de mult să mai simtă emoții, pentru că, în meseria lui, emoțiile erau un lux pe care nu ți-l puteai permite, altfel ai înnebuni. Învățase să se deconecteze, să privească canibalii nu ca pe oameni, ci ca pe cazuri, statistici, probleme care trebuiau rezolvate. Dar în această dimineață un caz a aterizat pe biroul său care l-a făcut să simtă ceva ce nu mai simțise de mult timp. Anxietate amestecată cu curiozitate și o premoniție a ceva mare, înfricoșător, neobișnuit. Cazul a fost deschis de adjunctul său, căpitanul Orlov, un bărbat scheletic cu ochi adânciți și o voce răgușită, care fuma ziare și tutun de casă, rămas de la proviziile dinainte de război. Orlov a așezat o listă cu 12 nume pe masă și a spus simplu, fără emoție, ca întotdeauna: Tovarășe major, avem o problemă. 12 copii au dispărut în districtul Kirovski în ultimele 3 luni. Toți pe aceeași stradă, Makovaia. Toți cu vârste cuprinse între 5 și 12 ani. Toți au dispărut în circumstanțe similare. Au plecat de acasă și nu s-au mai întors. Părinții i-au căutat, poliția i-a căutat. Nici o urmă. Dar iată ce este interesant. A desfăcut o hartă a districtului Kirovski pe care ultimele locații cunoscute ale copiilor erau marcate cu puncte roșii. Punctele formau un grup dens pe 2 blocuri ale străzii Makovaia. Prea multe coincidențe ca să fie întâmplătoare, a spus Orlov. Am verificat statisticile. Copiii dispar și în alte zone, dar există o răspândire mai largă, în timp ce aici este concentrată. Toți 12 într-o zonă mai mică de 1 kilometru pătrat și toți în decurs de 3 luni. Este un tipar. Vasiliev a luat harta și s-a uitat la punctele roșii, care păreau să strige ceva evident, ceva ce ar fi trebuit să vadă imediat, dar nu o văzuse, inundat de alte cazuri, alte arestări, alte interogatorii. Când a dispărut primul? A întrebat el. 25 august. Un băiat de 9 ani, Colia Sokolov. Mama lui a depus o plângere, dar nu s-a întâmplat nimic. Au presupus că s-a rătăcit sau a murit undeva pe stradă. A doua a dispărut o săptămână mai târziu, o fetiță de 7 ani, a treia 8 zile mai târziu și așa mai departe. Regularitatea este aproape perfectă. Un copil la fiecare 7-10 zile. Ultimul a dispărut alaltăieri. O fată de 8 ani, Lena Sokolova, nepoata aceleiași Ane Sokolova care își căuta fiul. Vasiliev a simțit ceva strângându-se înăuntru.
12 copii în 3 luni nu este o dispariție întâmplătoare. Este o vânătoare țintită, metodică, profesionistă. Cineva prinde copii, îi omoară și, cel mai probabil, îi mănâncă pentru că, în Leningradul asediat, nu exista alt motiv pentru a ucide copii. Avem un criminal în serie, a spus Vasiliev încet, iar Orlov a dat din cap. Un canibal și este încă în libertate. Va continua dacă nu-l oprim. Vasiliev se ridică, se duse la fereastră, privi pe stradă unde săniile încărcate cu cadavre se târau încet spre cimitirul Piscarevskoe și se gândi cum, în acest oraș unde moartea a devenit norma, unde mii de oameni mor de foame în fiecare zi, un ucigaș care a ucis 12 copii ar putea părea o picătură într-un ocean. Dar pentru el, pentru majorul Vasiliev, nu este o picătură, este un ocean. Pentru că copiii sunt ultimul lucru care rămâne uman în acest oraș. Și dacă cineva vânează copii, înseamnă că omenirea a murit în sfârșit. Și acest monstru trebuie oprit cu orice preț. Adunați tot ce aveți despre aceste 12 cazuri, spuse el fără să se întoarcă. Intervievați-i din nou pe părinți. Găsiți martori care i-au văzut ultima dată pe copii. Alcătuiți un profil detaliat al fiecărui caz. Unde, când, cum, căutați puncte comune, căutați indicii. Avem maximum o săptămână până la următoarea victimă dacă tiparul nu se schimbă. Și încă ceva. S-a întors și l-a privit pe Orlov în ochi. Ținem acest caz secret. Doar tu, eu și alți 3 agenți în care avem încredere. Niciun raport către superiori până nu găsim criminalul. Dacă se scurg informații, va izbucni panica, iar oamenii îi vor spânzura pe toți cei pe care îi suspectează. Nu avem nevoie de asta. Orlov a dat din cap și a plecat, lăsându-l pe Vasiliev singur în birou, holbându-se la harta cu puncte roșii, care arătau ca niște răni sângerânde pe corpul orașului. Următoarele 3 zile au fost petrecute cu o muncă intensă, care nu a dat niciun rezultat, dar a dat speranță că rezultatele vor fi apropiate. Orlov și echipa sa, locotenentul Sergeev, sergentul Gromov și alți 2 agenți, au cercetat districtul Kirovski, intervievând locuitorii, adunând fragmente de informații care au început să formeze un mozaic. Încet, dureros de încet, dar s-au format. Începea să se contureze o imagine. Martorii vorbeau despre o femeie. Aceeași femeie apărea în relatările a 3 persoane diferite care îi văzuseră pe copiii dispăruți cu puțin timp înainte de dispariția lor. Descrierea se potrivea. O femeie de vârstă mijlocie, în jur de 45 de ani, de înălțime medie, slabă, purtând un palton închis la culoare și un basma curată. Nimic special. O leningradeză obișnuită, genul acela de oameni care cutreieră străzile cu miile lor. Dar această femeie vorbea cu copiii, le arăta ceva, iar copiii au urmat-o. Un martor, un băiat de aproximativ 10 ani, vecin al unuia dintre cei dispăruți, a spus că femeia i-a arătat o bucată de pâine și i-a spus că are mai mult acasă și că pot veni să mănânce. Copilul a plecat și nu s-a mai întors. Pâine. În Leningradul asediat, pâinea era mai puternică decât orice cuvinte, orice promisiuni, orice amenințări. Dacă cineva îi oferă unui copil pâine, copilul va pleca, pentru că foamea este mai puternică decât frica, mai puternică decât prudența, mai puternică decât instinctul de autoconservare. Ucigașul știe asta și exploatează. Vasiliev și-a dat seama. Aveau de-a face cu un prădător inteligent, cu sânge rece și experimentat, care înțelege psihologia copiilor flămânzi, știe cum să-i ademenească, cum să-i atragă spre supunere, cum să-i facă să vină de bunăvoie, fără rezistență, fără să țipe, fără să atragă atenția. Aceasta nu a fost o crimă spontană, aceasta a fost o vânătoare, planificată, metodică, profesionistă. Orlov a relatat că toți martorii au indicat direcția în care femeia îi dusese pe copii spre numărul 15 de pe strada Makovaia. O clădire veche cu 4 etaje, 20 de apartamente, multe goale pentru că locuitorii muriseră sau fuseseră evacuați. În apartamentele rămase locuiau familii, bătrâni și persoane singure. Toți erau epuizați, toți abia mai trăiau. Toată lumea se retrăgea în sine, pentru că în timpul asediului nimănui nu-i păsa de vecinii săi. Fiecare era pe cont propriu. Și nimeni nu întreba ce se întâmplă în spatele zidurilor, pentru că nu voiau să știe. Le era frică să știe. Vasiliev a ordonat o verificare a tuturor locuitorilor numărului 15.
Anchetatorii au mers din ușă în ușă, i-au interogat pe toți cei care au deschis ușa și au întocmit liste. Orlov a identificat 3 femei singure care corespundeau descrierilor martorilor. Maria Petrova, în vârstă de 47 de ani, văduvă, Zinaida Kuznetsova, în vârstă de 43 de ani, muncitoare la o fabrică, și Sofia Glebova, în vârstă de 42 de ani, fostă profesoară. Toate 3 locuiau singure, toate 3 de vârstă mijlocie, toate 3 slabe și emaciate, ca restul Leningradului, dar una dintre ele ar putea fi criminală. Vasiliev a decis să le interogheze personal, pentru că în astfel de cazuri, intuiția este mai importantă decât protocolul. Și voia să le privească în ochi, să le audă vocile, să simtă care dintre ele mințea, care ascundea un secret teribil în spatele măștii unei femei obișnuite care trăia asediul. Mai întâi, Maria Petrova l-a lăsat să intre imediat în apartament, fără să întrebe măcar de ce venise majorul NKVD. Apartamentul era rece, întunecat și mirosea a umezeală și a ceva mucegăit pe care Vasiliev nu-l putea identifica. Maria stătea pe vechea canapea înfășurată într-o pătură, privindu-l cu ochi goi. Nu exista frică, nicio curiozitate, nimic altceva decât indiferența care vine odată cu trăirea prea lungă la limita dintre viață și moarte. El a pus întrebările standard. Aveți cunoștință de vreun copil dispărut în zonă? Ați văzut ceva suspect? Ați interacționat cu copii pe stradă? Maria a răspuns monosilabic, încet, ca și cum fiecare cuvânt ar fi necesitat un efort enorm. Nu știu, n-am văzut niciunul, n-am interacționat cu niciunul. Vasiliev s-a uitat la ea și a înțeles. Spunea adevărul pentru că nu avea puterea să mintă, nici măcar nu avea puterea să vorbească. Murea de foame chiar sub ochii lui și într-o săptămână sau 2 trupul ei avea să zacă pe o sanie care era dusă la cimitir. Nu era o criminală, era o victimă. Al doilea. Zinaida Kuznetsova a deschis ușa după multe minute. Și Vasiliev a auzit-o cum se agita înăuntru, ascunzând ceva înainte de a o lăsa să intre. Când ușa s-a deschis, a văzut o femeie cu o față încordată, cu ochii mișcându-se dintr-o parte în alta, evitându-i privirea directă. L-a invitat în cameră, dar a rămas în prag, ca și cum ar fi fost gata să fugă afară în orice moment. Vasiliev a pus aceleași întrebări, iar Zinaida a răspuns repede, prea repede, potignindu-se, repetând același lucru iar și iar, ca și cum ar fi memorat răspunsurile dinainte. Da, am auzit despre dispariții. E foarte înfricoșător. Nu am văzut nimic. Lucrez în ture la fabrică. Sunt rar acasă. Nu comunic cu copiii. Vasiliev a cerut să-i vadă carnetul de muncă, iar Zinaida l-a adus cu mâini tremurânde. Înscrierile au confirmat. Chiar lucrează. Are un program încărcat. Ea avea un alibi pentru majoritatea zilelor în care dispăreau copii. Dar de ce era atât de nervoasă? Vasiliev s-a uitat mai atent și a observat ceva alungit pe masa acoperită cu o cârpă. S-a apropiat, a tras cârpa la o parte și a văzut oase, mari, albe, cu resturi de carne. Oameni. Zinaida a țipat, s-a repezit la masă, a acoperit oasele cu mâinile și a strigat: "E un câine! Am prins un câine! Nu un om, un câine!" Vasiliev a ridicat un os și l-a examinat. Într-adevăr, era un os de câine, femurul unui câine mare, posibil un ciobănesc german. Zinaida a plâns repetând: "Nu sunt canibal, am mâncat câine." "Nu este interzis." Vasiliev a pus oșul la loc. Tehnic vorbind, avea dreptate. În timpul asediului oamenii mănâncă orice: pisici, câini, șobolani, curele de piele, lipici, orice, doar ca să nu moară. Câinii nu erau interziși, dar nervozitatea Zinaidei era acum explicată. Se temea că va fi suspectată de canibalism, chiar dacă mâncase un animal. Vasiliev a liniștit-o spunând că nu are nicio plângere și a plecat, ștergând-o de pe lista suspecților. Nu era o criminală, ci doar o femeie speriată care încerca să supraviețuiască cât de bine putea. În al treilea rând, Sofia Glebova a deschis ușa aproape imediat, ca și cum ar fi așteptat. Vasiliev a văzut o femeie cu o față care i s-a părut ciudat de calmă, aproape senină, în contrast cu epuizarea celorlalți leningradezi. Sofia a zâmbit și i-a făcut semn să intre în apartament ca și cum ar fi întâmpinat un oaspete, nu un major NKVD care o interoga. Apartamentul era mai curat decât celelalte.
Era mai ordonat, ferestrele erau acoperite cu perdele spălate, o față de masă era pe masă, iar mirosul de carne gătită umplea aerul. Vasiliev a simțit imediat aroma și s-a întrebat: de unde a venit carnea în timpul asediului? Sofia i-a observat privirea și a spus calm, cu același zâmbet: am prins o pisică și am gătit-o. Ați vrea să încercați, tovarășe major? Vasiliev a clătinat din cap. Nu, mulțumesc, sunt în treabă. S-a așezat pe scaunul oferit, a scos un blocnotes și a început să pună întrebări. Sofia a răspuns măsurat, fără nervozitate sau grabă, privindu-l în ochi fără să-și întoarcă privirea. Da, am auzit despre dispariții. E înfricoșător, desigur. Nu, n-am văzut nimic. Rare ori ies. Sănătatea mea este precară. Inimă, am o adeverință de la medic. Aici a arătat biletul, cel original cu sigilii. Vasiliev l-a luat și l-a citit. Totul era corect. Sofia Mihailovna Glebova. Diagnostic: cardiopatie ischemică. Scutită de serviciul de muncă, semnătura medicului, sigiliul clinicii, alibi pe hârtie. Dar de ce era atât de calmă? De ce zâmbea? De ce era apartamentul ei mai curat și mirosea a mâncare când tot orașul murea de foame? Vasiliev a mai pus câteva întrebări, indirecte de iscodire, încercând să o prindă în neconcordanțe, dar Sofia a răspuns fără ezitare, logic și consecvent. Și după 20 de minute de interogatoriu, Vasiliev și-a dat seama că nu va ajunge nicăieri cu un interogatoriu direct. Chiar dacă ar fi fost vinovată, o profesionistă nu s-ar fi dat de gol în cuvinte. I-a mulțumit, i-a lăsat o carte de vizită cu adresa secției de poliție și a plecat, dar sentimentul nu dispărea. Intuiția dobândită de-a lungul anilor de muncă în NKVD țipa: e ea, Sofia Glebova, fosta profesoară, calmă, îngrijită, cu carne la oală, în timp ce restul orașului mânca rumeguș. E ea, dar nu există dovezi. Trebuie să o urmărim, să stabilim supraveghere, să o prindem în flagrant sau să găsim dovezi. În aceeași seară, Vasiliev a organizat supravegherea non-stop a Sofiei Glebova. 2 agenți stăteau de pază pe rând la poarta de vis-a-vis de casa cu numărul 15. I-au înregistrat toate mișcările, contactele și comportamentul. Primele 3 zile de supraveghere nu au dat niciun rezultat. Sofia abia dacă a ieșit din casă. A ieșit odată după pâine, a stat la coadă 2 ore și a luat cele 125 de grame și s-a întors acasă. Niciun contact cu copiii, nicio activitate suspectă. Vasiliev a citit rapoartele și s-a gândit: poate greșesc, poate e nevinovată, dar intuiția mea nu m-a lăsat să plec. Așteptați. Răbdare. Mai devreme sau mai târziu, criminalul va face o greșeală și îl vor prinde. Trebuiau doar să aștepte. Și-a așteptat privind harta cu cele 12 puncte roșii ale ei, ca ochii unor copii morți care se holbau la el cu un reproș tăcut: găsiți-l pe cel care ne-a ucis. Găsiți-l înainte să apară al 13-lea punct. A 4-a zi de observație, 6 septembrie 1942, a fost geroasă și senină, o raritate pentru decembrie în Leningradul asediat, deoarece orașul era de obicei învăluit în nori cenușii, cu ninsoare torențială sau ploaie înghețată, transformând străzile în patinoare alunecoase unde oamenii cădeau, își rupeau oasele și înghețau, incapabili să se ridice. Locotenentul Sergeev, un agent subțire ca o șină, cu urechi degerate și un nas roșu perpetu, era de serviciu în poarta de vis-a-vis de casa cu numărul 15 la ora 7 dimineața, înlocuindu-l pe sergentul Gromov, care raportase o noapte liniștită. Sofia Glebova nu a ieșit. Luminile de la ferestrele ei s-au stins în jurul orei 10 seara. Nu s-a auzit nicio mișcare, niciun sunet. Sergeev s-a instalat într-un colț al porții unde vântul nu bătea la fel de tare, s-a înfășurat într-un palton plin cu ziare pentru căldură și a început să privească, privind în sus, spre ferestrele de la etajul 3, unde o umbră pâlpâia din când în spatele draperiilor murdare, indicând că Sofia era trează, se mișca prin apartament, făcea ceva obișnuit, ca miile de alți leningradezi care se trezeau în apartamente reci și începeau o altă zi de supraviețuire. Pe la ora 3 după amiaza, când soarele deja apunea, transformând cerul într-o mizerie portocalie murdară, Sergeev a văzut ușa din față deschizându-se și Sofia Glebova ieșind, îmbrăcată în haina ei închisă la culoare obișnuită și cu un bazma gri legat sub bărbie, ascunzându-i cea mai mare parte a feței.
De la distanță ar fi putut fi confundată cu orice altă femeie de vârstă mijlocie, sute dintre ele mergând pe străzile Leningradului fără chip, încovoiate sub greutatea foamei și a oboselii. Sofia mergea încet pe strada Makovaia, oprindu-se din când în când ca și cum s-ar fi odihnit, ceea ce era normal pentru o persoană epuizată. Dar Sergeev, urmând-o la o distanță de 20 de metri, a observat că se uita în jur mai des decât era necesar, ca și cum ar fi verificat dacă este urmărită. Și asta l-a alarmat pentru că oamenii obișnuiți nu se comportă așa dacă nu au nimic de ascuns. Sofia a ajuns într-o mică piață unde, înainte de război, exista odinioară un loc de joacă cu leagăne și o ladă cu nisip, dar acum nu mai rămăsese decât pământ gol, înghețat, presărat cu zăpadă și gunoaie. Dar, în mod miraculos, în această piață se adunaseră mai mulți copii, 5 sau 6, slabi ca umbrele, îmbrăcați în zdrențe, dar încă vii, jucându-se încă vreun joc, poate de avați ascunselea sau de aprinsul, deși nu aveau puterea să alerge și... Se mișcau încet ca niște bătrâni, dar tot se jucau, pentru că copiii rămân copii chiar și în iad. Sofia se opri la marginea pieței, se rezemă de peretele unei clădiri și îi privi pe copii timp de aproximativ 10 minute. Sergeev, ascuns după colțul clădirii vecine, o privi și simți un fior rece pe șira spinării. Era ceva prădător în postura ei, în felul în care privea copiii, ceva care îi amintea de un lup care urmărește o turmă de oi, alegându-și prada. Apoi Sofia se îndreptă încet spre copii, apropiindu-se de o fetiță de vreo 7 sau 8 ani, purtând o rochie gri, cârpită și evident cizme supradimensionate din fetru care îi atârnau de picioarele subțiri. Sofia se ghemui la nivelul ochilor fetiței, zâmbi și spuse ceva. Și Sergeev, deși nu putea auzi cuvintele, văzu cum fata se retrage mai întâi, apoi se oprește, privind-o pe Sofia cu un amestec de neîncredere și curiozitate. Sofia a scos din buzunar ceva învelit într-o cârpă, l-a desfăcut și, chiar și de la distanță, Sergeev a văzut o bucată de pâine, poate 50 de grame sau mai mult, o avere pentru un copil al asediului. Mâncare pe care nu o mai văzuseră de săptămâni întregi. Fata se holba la pâine ca și cum ar fi fost fascinată, iar Sergeev i-a văzut mâinile întinzându-se instinctiv înainte. Dar Sofia a pus pâinea deoparte, a spus altceva și a dat din cap spre strada Makovaia. Și fata, după o clipă de ezitare, a dat din cap la rândul ei. Sofia s-a ridicat, a luat mâna fetei și au mers împreună încet, neobservate de ceilalți copii care continuau să se joace fără să știe că unul dintre ei plecase. Sergeev a simțit că inima îi bate mai repede. Asta era. Sofia a ademenat copilul, îl conducea spre ea, trebuia să acționeze imediat. Dar un gând i-a fulgerat prin minte. Ce-ar fi dacă majorul Vasiliev are dreptate și trebuie să o prindem în flagrant, cu dovezi, ca să clarificăm cazul, ca să nu poată scăpa de el în timpul interogatoriului spunând că doar a ajutat-o pe fată, a hrănit-o și nu i-a făcut niciun rău? Avem nevoie de dovezi. Trebuie să urmărim acest lucru până la capăt. Sergeev i-a urmat păstrând distanța, încercând să nu se dea de gol. Deși Sofia nu părea să se uite înapoi, era sigură că nimeni nu-i urma. Au ajuns la numărul 15, au intrat în clădire, iar Sergeev, după ce a așteptat câteva secunde, i-a urmat înăuntru, urcând scările în liniște, pe vârfuri, în ciuda faptului că treptele scârțâiau sub greutatea lui. La etajul 3 s-a oprit la ușa apartamentului Sofiei și a ascultat. Înăuntru putea auzi vocea Sofiei, calmă și blândă, iar pe cea a fetei, slabă și timidă. "Stai jos, draga mea, îți dau niște pâine și ceai acum." "Vrei ceai, nu-i așa?" spuse Sofia. "Da," răspunse fata. Serghei se ridică lipit de perete și se gândi ce să facă. Ar trebui să dea buzna acum? Dar dacă Sofia chiar doar hrănea copilul, ar perturba operațiunea, iar ucigașul, dacă într-adevăr era un ucigaș, ar pleca pentru că și-ar da seama că era urmărită. Trebuia să aștepte. Dar cât timp? O oră, 2? Dacă ar fi ucis-o pe fată în acest timp? Sergeev simțea cum îi transpiră mâinile, în ciuda frigului. Trebuia să ia o decizie repede. Coborî scările, alergă afară și alergă la cel mai apropiat telefon care, din fericire, încă funcționa, deși majoritatea telefoanelor din oraș erau defecte din cauza liniilor avariate. A format numărul departamentului și a cerut să vorbească cu majorul Vasiliev. Vasiliev a răspuns la al 3-lea apel, iar Sergeev, gâfâind, a raportat:
Tovarășe major, Glebova a adus-o pe fată chiar acum la apartamentul ei. Sunt în apartament. Ce ar trebui să facem? Vasiliev a tăcut la celălalt capăt al firului timp de câteva secunde care, lui Sergeiev, i s-au părut o veșnicie. Apoi a spus încet, dar hotărât: formați o echipă, plec, ne întâlnim la clădire în 10 minute. Nu vă grăbiți să intrați fără mine, supravegheați intrarea. Dacă Glebova încearcă să plece, opriți-o. Dar nu mai devreme. Vasiliev a închis, iar Sergeiev a alergat înapoi la clădirea numărul 15, unde stătea în poartă privind ușa de la intrare, rugându-se ca Sofia să nu fie ieșit, ca fata dinăuntru să fie încă în viață, ca ei să ajungă la timp. 12 minute mai târziu, care au părut ore întregi, o mașină MK neagră a oprit în fața casei, iar Vasiliev, capitanul Orlov și alți 2 agenți au sărit afară. Vasiliev s-a apropiat repede de Sergeiev și l-a întrebat: a funcționat? Sergeiev clătină din cap: nu, luminile sunt aprinse la ferestre. Am auzit voci, apoi tăcere. Vasiliev dădu din cap: hai să mergem. Au urcat la etajul 3. Liniștiți, profesionali, ca niște vânători care își pândesc prada. La ușa apartamentului, Vasiliev și-a lipit urechea de lemn și a ascultat. Tăcere. O tăcere prevestitoare, mormântală, care sugera că fie nu se întâmpla nimic înăuntru, fie se întâmpla ceva ce nu necesita sunet. Vasiliev dădu din cap lui Orlov care, fără să bată, încercă să deschidă ușa. Încuiată. Vasiliev bătu tare, autoritar. Cetățean Glebova, NKVD, deschideți ușa. Înăuntru se lasă tăcerea, apoi se aud pași. Încet, calm, iar vocea Sofiei era la fel de calmă ca întotdeauna. Un moment, tovarășe major. Ușa se deschise, iar Sofia stătea în prag. Încă purtând aceeași haină închisă la culoare cu un basma pe cap, fața ei neexprimând nici frică, nici surpriză, nici vinovăție. Doar o ușoară nedumerire, ca și cum o vizită a unui major NKVD cu un grup de agenți ar fi fost ceva obișnuit. Cum vă pot ajuta?" întrebă ea. Și Vasiliev, privind-o în ochi, văzu un gol acolo, un gol rece, fără fund, în care nu era nimic omenesc. Și în acel moment înțelese complet. E ea, ucigașa, un monstru în formă umană. Lasă-ne să intrăm, spuse el, iar Sofia făcu un pas înapoi, lăsându-i să intre, fără să se opună, fără să încerce să fugă sau să se zbată, ca și cum ar fi știut că era inutil, că totul se terminase. Vasiliev a intrat în apartament și s-a uitat în jur. Camera era curată, aproape sterilă, ceea ce l-a alarmat imediat, pentru că în Leningradul asediat, unde oamenii abia dacă mai trăiau, nimeni nu se obosea să facă curățenie. O oală aburindă stătea pe aragazul din bucătărie. Vasiliev s-a apropiat și a privit înăuntru. Apa fierbea, dar era goală. Nici o mâncare, nici un oase, nimic. Doar apă. Unde e fata?" a întrebat Vasiliev, întorcându-se spre Sofia. Ce fată?" a răspuns Sofia cu același calm. Și Vasiliev a simțit furia crescând într-un val. Fata pe care ai adus-o aici acum o oră, oamenii mei au văzut-o. Sofia a clătinat din cap. Vă înșelați. Nu am adus pe nimeni. Vasiliev a ordonat agenților să percheziționeze apartamentul. Au intrat în fiecare cameră, deschizând dulapuri, uitându-se sub paturi, în spatele caloriferelor, în colțuri, oriunde ar fi putut găsi un copil sau un cadavru. Dar au găsit doar lucruri obișnuite, haine, cărți, vase, nimic suspect. Orlov s-a întors și a clătinat din cap. Nimici, tovarășe major. Vasiliev s-a uitat la Sofia, care stătea lângă masă, cu mâinile împreunate, cu o expresie încă impasibilă, și s-a întrebat. Unde a pus-o pe fată? A ucis-o? A ascuns-o? Privirea lui a căzut pe o ușă din colțul camerei, una mică pe care nu o observase la început. Ce e acolo?" a întrebat el, arătând cu degetul. Cămara, a răspuns Sofia. Deschide-o. Sofia nu s-a mișcat. Nu e nimic acolo. E goală. Am spus să o deschizi, a repetat Vasiliev cu o urmă de amenințare în voce. Sofia oftă ca și cum ar fi cedat unui copil care își dorește să vadă ceva neinteresant. Se apropie de ușă, dar nu o deschise. Spuse, încuiată fără cheie, am pierdut-o. Vasiliev nu o crezu și dădu din cap către Orlov. Spărge-o.
Orlov lovi ușa cu piciorul odată de 2 ori, iar la a 3-a lovitură ușa se deschise cu un zgomot puternic, dezvăluind un pasaj îngust și niște trepte care coborau în întuneric. Vasiliev scoase o lanternă, o aprinse și lumina scările. Treptele erau vechi, din lemn, scârțâitoare, coborând aproximativ 3 metri într-un subsol care, judecând după mirosul care se ridica de acolo, era umed, rece și folosit, cel puțin, pentru altceva decât depozitarea alimentelor. Mirosul era ciudat. Un amestec de putregai, umezeală și altceva ce Vasiliev nu-l putea identifica imediat, dar care îi stârnea o repulsie instinctivă. Începu să coboare. Orlov și Sergeev l-au urmat în timp ce Sofia a rămas sus, stând lângă ușă, încă calmă, ca și cum ar fi urmărit o inspecție plictisitoare. Vasiliev a ajuns jos și s-a uitat în jur. Subsolul era mic, de vreo 10 metri pătrați, cu un tavan jos de care atârnau țevi ruginite. Podeaua era din beton, pereții din cărămidă, umezi și acoperiți de mucegai. O grămadă de cârpe zăcea într-un colț, iar Vasiliev, apropiindu-se, a luminat-o cu lanterna. Sub cârpe era ceva. S-a aplecat, a tras cârpa deoparte, iar ceea ce a văzut l-a încremenit. Oase, oase de copii, mici, albe, roadute, știvuite într-o grămadă ordonată. Cranii. Vasiliev a început să numere încet, îngrozit, deși încerca să păstreze o detașare profesională. Un craniu, 2, 5, 10, 12. 12 cranii de copii zăceau în colțul subsolului ca niște trofee macabre, dovada unei crime monstruoase care se desfășurase cu luni întregi înainte de a-l găsi pe criminal. Orlov, care stătea în apropiere, a șoptit: "O, Doamne!" Sergeev s-a întors și a urcat la etaj. A vomitat chiar acolo, pe hol. Vasiliev s-a îndreptat, a luminat lanterna mai în josul subsolului și a văzut altceva într-un alt colț. Un cadavru proaspăt. O fată, aceeași roșcată în rochia gri pe care Sofia o adusese cu o oră în urmă. Zăcea pe podea, cu brațele desfăcute, ochii închiși, gâtul cu semne de strangulare, vânătăi pe pielea subțire. Moartă, dar încă caldă, ceea ce însemna că murise recent, poate acum 20 de minute, poate acum o jumătate de oră, în timp ce stăteau sus, hotărâți dacă să intre sau nu prin efracție. Vasiliev a simțit cum îi se strânge gâtul vinovăției. Au întârziat 20 de minute, o jumătate de oră. Au întârziat, iar fata a murit. A 13-a victimă. Dacă ar fi ordonat o spargere imediată, dacă Sergeev ar fi acționat în loc să sune, poate ar fi salvat-o. Dar acum era prea târziu. A urcat la etaj, a ieșit din subsol, s-a uitat la Sofia, care încă stătea calmă lângă ușă, și a întrebat, încercând să-și păstreze vocea calmă: "Unde este fata?" Sofia l-a privit în ochi și a spus, doar lipsită de emoție: "Moartă în subsol." "Ai omorât-o?" "Da." "De ce?" "Supraviețuiam." Vasiliev a ordonat arestarea Sofiei Glebova, iar Orlov i-a pus cătușele. Dar Sofia nu s-a opus, nu a țipat, nu a plâns, pur și simplu s-a lăsat condusă la mașină, unde a fost așezată pe bancheta din spate între 2 ofițeri și dusă la secția de pe Liteyny Prospect. Vasiliev a rămas în apartament, supraveghind strângerea probelor, fotografiind locul crimei și chemând un expert criminalist pentru a examina corpul fetei și oasele din subsol. Munca a durat până seara, iar când s-a întors în sfârșit la gară, era deja întuneric, frig, iar străzile erau pustii. Cu excepția câtorva trecători care se grăbeau să se întoarcă acasă la apartamentele lor reci, unde îi așteptau mâncare la fel de rece și o noapte la fel de rece. Vasiliev s-a urcat la biroul său, unde Sofia Glebova îl aștepta deja, așezată pe un scaun în fața biroului său, încă calmă, purtând încă acea față imperturbabilă care acum îi părea o mască ce ascundea ceva inuman, ceva ce nu putea înțelege, în ciuda anilor de lucru cu criminali. S-a așezat în fața ei, a scos raportul și a început interogatoriul, punând întrebări metodic și profesional, notând răspunsurile pe care Sofia le-a dat, la fel de metodic, fără emoție, fără a încerca să se justifice sau să ascundă adevărul. A vorbit despre toate cele 13 victime, despre cum i-a ademenit pe copii, cum i-a ucis, cum a măcelărit cadavrele, cum le-a mâncat carnea, cum a trăit din asta luni de zile. A supraviețuit în timp ce mii de oameni au murit în jurul ei.
Și nu era nicio remușcare în vocea ei, nicio rușine, nimic altceva decât o explicație rece și rațională pentru acțiuni care, pentru ea, erau o necesitate, nu o crimă. Interogatoriul a durat 4 ore, iar când s-a terminat, Vasiliev și-a pus stiloul jos, s-a uitat la Sofia și a pus ultima întrebare care îl chinuise toată seara. Înțelegi ce ai făcut? Sofia a dat din cap. Înțeleg. Am ucis 13 copii. Și nu te căiești? Sofia clătină din cap. Nu, am făcut ce a trebuit ca să supraviețuiesc. Sunt în viață, asta e important. Vasiliev se uită la ea încă câteva secunde, apoi se ridică, îi ordonă gardianului să o ducă în celulă și rămase singur în birou, unde ședea în întuneric, fumând o țigară și gândindu-se la cum asediul îi transformă pe oameni în monștri, estompând linia dintre bine și rău, dintre om și animal, și că Sofia Glebova, o fostă profesoară care cândva îi învățase pe copii să citească și să scrie, acum ucisese 13 copii și nu simțea nicio vină, pentru că foamea e mai puternică decât moralitatea, mai puternică decât conștiința, mai puternică decât tot ceea ce ne face oameni. S-a gândit la asta până în zori, până când a sosit Orlov cu vestea. Procesul e programat pentru poimâine, verdictul e clar. Execuția este peste o săptămână, iar Vasiliev va trebui să fie prezent în calitate de anchetator care a rezolvat cazul. A dat din cap fără să spună un cuvânt și a continuat să privească pe fereastră, unde dincolo de geam se afla un oraș care moare. Încet. Un oraș în care profesorii devin canibali și nimeni nu-l poate opri în afară de cei care îi prind, îi judecă și îi execută. Sper că acest lucru va păstra cumva rămășițele de umanitate din noi. Procesul Sofiei Mihailovna Glebova a început pe 8 decembrie 1942 la ora 10 dimineața în sala de judecată a Tribunalului Militar de pe Liteini Prospect, în aceeași clădire care găzduia sediul NKVD-ului și unde Vasiliev petrecuse ultimele 2 zile aproape fără somn, redactând rechizitoriul, interogând martori, pregătind materialele dosarului care urma să fie atât public cât și închis în același timp, deschis judecătorilor, anchetatorilor, procurorului, dar închis publicului, deoarece autoritățile hotărâseră să nu divulge informații despre criminalul în serie canibal, pentru a nu provoca panică într-un oraș în care mii de oameni mureau deja de foame în fiecare zi, unde oamenii erau în pragul unei căderi psihologice și unde vestea că un profesor ucisese și mâncase 13 copii ar fi putut fi picătura care ar fi transformat orașul înfometat într-o gloată înnebunită, capabilă de orice. Sala de judecată era mică și rece, în ciuda faptului că într-un colț se afla o sobă mică, în care se aflau câțiva lemne fumegânde care produceau mai mult fum decât căldură. Și 12 persoane erau adunate în această încăpere. 3 judecători ai tribunalului militar conduși de colonelul Serghei Kovalev, un bărbat grizonat, sever, cu o față care văzuse prea multe morți pentru a reacționa la ele. Procurorul, majorul Petrov, care trebuia să urmărească cazul, și avocatul apărării, capitanul Smirnov, numit din oficiu pentru că Sofia refuzase un avocat. Vasiliev, ca anchetator și martor principal. Orlov și Sergev, ca martori ai anchetei. 2 gardieni care stăteau de o parte și de alta a Sofiei. Stenografa care trebuia să înregistreze tot ce se spunea în sala de judecată și Sofia Glebova însăși, așezată în boxa acuzaților, purtând aceeași haină închisă la culoare și același batic pe cap, cu aceeași față calmă care nu se schimbase nicio secundă de la arestare. Judecătorul Kovalev a deschis ședința citind acuzațiile oficiale. Sofia Mihailovna Glebova, în vârstă de 42 de ani, fostă învățătoare la școala primară, este acuzată de comiterea a 13 crime premeditate asupra unor copii cu vârste cuprinse între 5 și 12 ani, comise cu o cruzime deosebită în scopul canibalismului între 25 august și 6 decembrie 1942. Inculpată? Vă declarați vinovată? Sofia se ridică, privi direct judecătorul fără teamă sau jenă și răspunse cu aceeași voce calmă pe care Vasiliev o auzise în timpul interogatoriului. Declar vinovat. Tăcerea se lăsă peste sala de judecată, întreruptă doar de troznetul lemnelor din sobă. Și judecătorul, care părea să aștepte un fel de explicație,
O încercare de justificare se încruntă. Apoi dădu din cap procurorului. Continuați! Procurorul Petrov se ridică, deschise dosarul și începu să citească detaliile fiecărei crime, numind victimele, vârstele lor, circumstanțele dispariției lor și descriind cum Sofia i-a ademenit pe copii, cum i-a ucis, cum a măcelărit, cadavrele, cum a gătit carnea și cum a mâncat-o. Și cu fiecare nume nou, cu fiecare detaliu nou, atmosfera din cameră devenea mai grea, ca și cum aerul s-ar fi îngroșat, transformându-se într-o masă densă, sufocantă, imposibil de inhalat complet. Vasiliev stătea și asculta, chiar dacă știa toate aceste detalii pe de rost, le notase în timpul interogatoriului și fiecare nume răsuna în el cu o durere pe care încerca să o înăbușe, dar nu putea. Colia Sokolov, 9 ani, prima victimă. A dispărut pe 25 august când s-a dus să cumpere pâine cu cartele de rație și nu s-a mai întors. Mama lui l-a căutat o săptămână, a depus o plângere la poliție, a venit la secția NKVD, i-a implorat să-i găsească fiul. Și Vasiliev îi spusese atunci, cu o lună mai devreme: "Vă vom căuta, cetățeană Sokolova, întoarce-te peste o săptămână." Și ea a venit, iar el a spus același lucru săptămână după săptămână până când a dispărut. Și a aflat mai târziu că se spânzurase nemai putând suporta. Și în tot acest timp, Colia zăcea în subsolul Sofiei Glebova, dezmembrată, parțial mâncată, transformată în hrană pentru un monstru în formă umană. Mașa Ivanova, în vârstă de 7 ani, a dispărut pe 2 septembrie când se juca în piață și s-a apropiat de o femeie care i-a promis dulciuri. Al treilea copil, Petia Smirnov, în vârstă de 10 ani, a dispărut pe 10 septembrie. Al patrulea, Tania Kuznetsova, în vârstă de 6 ani, a dispărut pe 18 septembrie. Și așa mai departe. 13 nume, 13 copii, 13 vieți, întrerupte brusc de o femeie care acum stătea în boxa acuzaților, fără să dea niciun semn de remușcare, vinovăție, rușine, nimic altceva decât același calm care se învecina cu indiferența. Când procurorul a terminat de citit acuzațiile, judecătorul a întrebat-o pe Sofia: "Doamnă inculpată, aveți ceva de spus în apărarea dumneavoastră?" Sofia s-a ridicat, s-a uitat la judecători, apoi la Vasiliev, apoi din nou la judecător și a spus, încet gândindu-se la fiecare cuvânt: "Nu neg ce am făcut. Am ucis 13 copii. Le-am mâncat carnea. Am făcut-o ca să supraviețuiesc. Asediul durează de peste un an. Îți dau 125 de grame de pâine pe zi. E imposibil să trăiești cu asta. Am murit de foame, încet, dureros. Am văzut oameni căzând pe străzi și murind. Mi-am văzut vecinii mâncând cadavre. Am văzut orașul transformându-se în iad. Și am decis: nu vreau să mor, vreau să trăiesc. Și am făcut ce trebuia făcut ca să trăiesc. Da, am ucis copii pentru că copiii sunt slabi, ușor de ademenit, ușor de ucis. Nu sunt crudă, am ucis repede, ei nu au suferit. Nu sunt o sadistă, nu mi-a plăcut să ucid. Era necesitate, supraviețuire. Nu există moralitate în asediu, doar foame. Și cei care supraviețuiesc fac ceea ce este necesar. A tăcut, s-a așezat și o tăcere s-a așternut peste cameră, mai grea decât orice cuvinte, pentru că Sofia spusese adevărul. Un adevăr teribil, monstruos, pe care nimeni nu voia să-l audă, dar care nu putea fi negat pentru că asediul a șters cu adevărat linia dintre bine și rău, dintre om și animal. Și mii de leningradezi au făcut ceea ce părea de neconceput înainte de război. Au mâncat pisici, câini, șobolani, curele de piele, cadavre și da, unii au mâncat oameni, ucigându-i sau găsindu-i pe cei deja morți. Și Sofia nu era singura, ci doar cea mai crudă, cea mai metodică, cea mai reușită în munca ei teribilă. Judecătorul Kovalev s-a uitat îndelung la Sofia, apoi și-a îndreptat privirea către procuror și a spus: mai aveți întrebări pentru inculpat? Procurorul a clătinat din cap. Nu, tovarășe judecător, totul e clar. Judecătorul a dat din cap apărării. Capitanul Smirnov, apărare. Smirnov a devenit vizibil jenat, pentru că apărarea unei astfel de crime era imposibilă, iar orice cuvinte păreau lipsite de sens. Dar a vorbit totuși, îndeplinindu-și datoria. Tovarăși judecători, vă rog să luați în considerare circumstanțele în care au fost comise crimele, asediul, foametea, condițiile extreme care îi obligă pe oameni să facă lucruri pe care nu le-ar face,
Niciodată în viața normală. Glebova nu era o criminală înainte de asediu. Era o profesoară, o persoană respectată care învăța copii, îi ajuta. Asediul a zdrobit-o, a transformat-o în ceea ce a devenit. Aceasta nu este o scuză, ci o explicație. Cer ca acest lucru să fie luat în considerare la pronunțarea sentinței. S-a așezat, iar judecătorul a dat din cap. Vom lua în considerare acest lucru. Major Vasiliev, aveți ceva de adăugat. Vasiliev s-a ridicat, s-a uitat la Sofia, care l-a privit cu aceeași privire calmă și a spus: în liniște, dar ferm. Am efectuat multe interogatorii de canibali în anul asediului. Sute. Majoritatea erau abia în viață, cadavre găsite pe străzi sau rude care au murit de foame. Aceasta este mâncare de hoituri. Este o crimă, dar una de înțeles, explicabilă prin foame. Dar Glebova nu este așa. A ucis intenționat, metodic, de 13 ori. A vânat copii ca un prădător. Aceasta nu este supraviețuire, aceasta este crimă. Și nici acum nu se căiește. Crede că a făcut ceea ce trebuie, iar asta nu o face victima împrejurărilor, ci un monstru care le-a folosit pentru a-și justifica acțiunile. Cer cea mai mare pedeapsă. Executarea prin pluton. Judecătorul a dat din cap, a cerut o pauză pentru deliberări, iar cei 3 judecători s-au retras în camera alăturată, lăsându-i în sala de judecată pe Sofia, gardienii, procurorul, avocatul apărării, Vasiliev și pe ceilalți. Au stat tăcuți, fără să se privească unul pe altul, pentru că nu existau cuvinte care să poată exprima ceea ce simțea fiecare dintre ei în acel moment. Deliberarea a durat 15 minute, deși tuturor le era clar că verdictul era predeterminat, deoarece pentru uciderea copiilor, în special canibalismul, în timp de război într-un oraș asediat, nu putea exista altă condamnare decât execuția. Și când judecătorii s-au întors, judecătorul Kovalev s-a ridicat și a citit verdictul. Tribunalul militar al garnizoanei Leningrad, după ce a examinat cazul Sofiei Mihailovna Glebova, acuzată de uciderea unor copii în scopul canibalismului, o consideră vinovată de toate capetele de acuzare și o condamnă la cea mai mare pedeapsă, moartea prin împușcare. Verdictul este definitiv și fără apel. Va fi executat în 7 zile, pe 14 decembrie 1942. Sofia a ascultat verdictul în picioare, nemișcată, cu expresia feței neschimbată. Și când judecătoarea a terminat, s-a așezat la loc pe bancă și a împreunat mâinile în poală și a continuat să privească înainte cu aceeași privire goală, ca și cum sentința nu ar fi privit-o, ca și cum și-ar fi acceptat deja soarta și ar fi așteptat doar execuția, care era la fel de inevitabilă ca moartea în Leningradul asediat. Vasiliev a petrecut următoarele 7 zile într-o stare ciudată, una pe care nu o putea defini exact. Un amestec de ușurare că cazul fusese rezolvat, criminalul prins și anxietatea care îl aștepta, la care trebuia să participe ca anchetator și pe care trebuia să observe pentru a se asigura că sentința era executată, că Sofia Glebova era moartă, că amenințarea fusese eliminată. A încercat să muncească, să urmărească alte probleme, pentru că canibalii din Leningrad nu se terminau odată cu Sofia. Fiecare zi aducea noi declarații, noi arestări, noi interogatorii, dar gândurile lui se întorceau continuu la Sofia, la chipul ei calm, la cuvintele ei din instanță care îi răsunau în minte iar și iar: am făcut ce trebuia să fac ca să supraviețuiesc. Aceste cuvinte îl bântuiau pentru că erau adevărate. Un adevăr teribil pe care nu voia să-l recunoască, dar pe care nu-l putea nega, pentru că în Leningradul asediat, supraviețuirea era cu adevărat primordială, iar oamenii făceau lucruri care păreau de neconceput. Și întrebarea nu era dacă acest lucru era permis, ci în ce măsură era permis și unde era trasă linia dintre supraviețuire și crimă, dintre om și monstru. Și Vasiliev nu știa răspunsul, deși îl căutase tot acest timp. Noaptea visa copii. 13 copii, ale căror fețe le văzuse în fotografiile aduse de părinții lor, fețe zâmbitoare, copii vii care acum erau morți, s-au transformat în hrană pentru monstru. Și acele fețe îl priveau cu un reproș tăcut, ca și cum l-ar fi întrebat: de ce nu ne-ați găsit mai devreme? De ce am murit? Și Vasiliev nu putea răspunde, pentru că știa: dacă ar fi acționat mai repede, dacă ar fi fost atent la statistici mai devreme, dacă nu ar fi ezitat când l-a sunat Sergev, poate că măcar un copil ar fi fost salvat.
Poate că Lena Sokolova ar fi fost încă în viață dacă ar fi dat buzna cu 5 minute mai devreme, iar această vinovăție îl apăsa greu, o povară pe care nu o putea scăpa, nu o putea uita, nu se putea ierta și pe care avea să o poarte tot restul vieții, ca toți anchetatorii care nu au reușit să salveze victime, care au ajuns prea târziu, care au rezolvat cazul, dar nu au reușit să prevină crima. Pe 13 decembrie, cu o zi înainte de execuție, Vasiliev a venit la celula Sofiei Glebova pentru a-i pune ultima întrebare care îl chinuise toată săptămâna. Sofia stătea pe patul îngust, purtând încă aceeași haină închisă la culoare pentru că celula era rece și se uita fix la perete. Dar când Vasiliev a intrat, s-a întors spre el cu aceeași expresie calmă, ca și cum l-ar fi așteptat. Se așeză pe masă în fața ei, tăcu un moment îndelungat, apoi întrebă încet: "Chiar nu te căiești? Chiar și acum, când știi că vei muri mâine?" Sofia îl privi un moment îndelungat, apoi răspunse la fel de încet: "Nu, am făcut ce trebuia făcut. Am trăit cu 4 luni mai mult decât aș fi trăit dacă nu aș fi trăit. 4 luni de viață. E mult timp în timpul asediului. Nu regret, am supraviețuit. Poate nu mult timp, dar am supraviețuit. Și asta e principalul." Vasiliev se ridică, se uită la ea pentru ultima oară, încercând să vadă o urmă de umanitate, o emoție, dar nu văzu decât un gol, din care nu era nimic. Ieși din celulă dându-și seama că Sofia Glebova era deja moartă pe dinăuntru, că execuția de mâine va fi doar o formalitate, distrugerea unui corp care încetase de mult să mai fie uman. 14 decembrie 1942. Era o zi geroasă, cu un vânt pătrunzător care bătea pe străzile Leningradului, rămășițele de zăpadă amestecate cu praful și cenușa caselor arse, cu tot ce se putea arde, inclusiv cărți, mobilă și podele de lemn din apartamentele goale unde proprietarii muriseră sau fuseseră evacuați, lăsând în urmă doar fantomele vieților lor de odinioară. Când orașul era viu, înfloritor și plin de speranță, nu un organism pe moarte care se agăța de viață cu ultimele puteri, pierzându-și zilnic mii de copii din cauza foametei, frigului și deznădejdii. Vasiliev se trezea la 6 dimineața, deși nu dormise mai mult de 3 ore, pentru că își visase din nou copiii în noaptea aceea. 13 fețe îl priveau cu reproșuri tăcute, iar el se trezi în sudoare rece, încercând să adoarmă la loc, dar nu reușise. Rămăsese întins acolo privind în întuneric, gândindu-se că în câteva ore Sofia Glebova va fi moartă, că va sta și o va privi cum este împușcată, că acesta va fi sfârșitul cazului care îl bântuise toată săptămâna. Dar cumva asta nu-i adusese nicio ușurare. Doar greutatea care îi apăsa pe piept, îngreunându-i respirația, îl făcea să se simtă nu ca un învingător care rezolvase o crimă, ci ca un complice al unui sistem care ucidea oameni. Criminali, monștri, dar totuși oameni, iar linia dintre călău și anchetator părea mai subțire decât voia să recunoască. Execuția era programată pentru ora 8 dimineața la poligonul de tragere NKVD din afara orașului, în pădurea unde erau de obicei executați condamnații. Era un loc nemarcat pe hărți, cunoscut doar de cei care lucrau în cadrul sistemului și de cei care erau aduși acolo pentru a muri și din care nimeni nu se întorcea vreodată viu. Vasiliev și-a îmbrăcat uniforma Chanel și o pălărie de blană și a ieșit afară, unde îl aștepta o mașină cu șofer și Orlov, care trebuia să fie prezent și el la execuție ca al doilea anchetator al cazului. Împreună au condus prin străzile goale și acoperite de zăpadă ale orașului, pe lângă case în ruine, pe lângă cadavre întinse pe marginea drumului care așteptau să fie mutate la cimitir, pe lângă puținii trecători care se mișcau încet, ca niște umbre, aplecați sub greutatea foamei și a oboselii. Și toată această scenă îi se părea lui Vasiliev că ilustrează ceea ce se întâmpla acum cu Sofia Glebova, care făcea și ea parte din acest iad, parte dintr-un sistem de supraviețuire în care fiecare făcea tot ce putea pentru a evita să devină un alt cadavru pe marginea drumului. Singura întrebare era cât de departe se putea merge și unde se afla linia dintre supraviețuire și crimă. Și Vasiliev nu știa răspunsul, deși ar fi trebuit, pentru că era treaba lui. Să-i prindă pe cei care treceau acea linie, să-i judece, să-i trimită la moarte. Poligonul de tragere era situat la 20 de kilometri de oraș, într-o pădure densă, unde mai multe barăci de lemn serveau drept cazărmi de gardă și o mică clădire din cărămidă unde aveau loc execuțiile. Și când mașina a tras la porți, Vasiliev a văzut că teritoriul fusese înconjurat de un cordon.
santinele cu mitraliere stăteau în turnurile de veghe. Și totul sugera că acesta era un loc al morții, un loc unde oamenii erau aduși pentru a nu ieși niciodată vii. Vasiliev și Orlov au coborât din mașină, au trecut prin punctul de control unde li se verificau documentele și s-au îndreptat spre clădirea unde se adunaseră deja ceilalți participanți la procedură. Procurorul Petrov, care trebuia să citească din nou sentința înainte de execuție, medicul care trebuia să certifice moartea, comandantul plutonului de execuție, căpitanul Ivanov, un bărbat sec, sever, cu o față care nu trăda nicio emoție pentru că făcea această meserie de mulți ani și încetase de mult să mai simtă altceva decât un interes profesional de a se asigura că totul se desfășoară rapid, eficient, fără rateuri, și 4 soldați ai plutonului de execuție, tineri, slabi, cu puști în mână, care stăteau tăcuți fără să se privească unul pe altul, pentru că fiecare se gândea că în câteva minute vor împușca o persoană, poate un criminal, dar totuși o persoană. Și a fost greu, chiar dacă era un ordin, chiar dacă era o datorie, chiar dacă era dreptate. Exact la ora 8, o Maria neagră de culoare a oprit mașina în fața clădirii, iar Sofia Glebova a fost escortată afară. Purtând încă aceeași haină închisă la culoare și aceeași batistă pe cap, cu mâinile legate la spate, a fost escortată de 2 gardieni, fiecare ținând-o de brațe. Deși nu a opus rezistență, a mers calm, încet, privind înainte cu aceeași privire goală pe care Vasiliev o văzuse în timpul interogatoriului, în celulă și la proces, o privire care nu conținea frică, nici disperare, nici speranță, nimic altceva, decât o acceptare rece a inevitabilului. Ca și cum și-ar fi acceptat de mult soarta și acum aștepta pur și simplu ca totul să se termine, ca un glonț să-i pună capăt vieții, o viață pe care o prelungise timp de 4 luni cu prețul vieții a 13 copii. Și pentru ea a fost un preț corect, pentru că a supraviețuit, iar acesta era principalul lucru. Procurorul Petrov s-a apropiat de Sofia, a desfăcut verdictul și l-a citit cu voce tare. Încet, clar, astfel încât fiecare cuvânt să poată fi auzit. Prin verdictul Tribunalului Militar al Garnizoanei Leningrad din 8 decembrie 1942, Sofia Mihailovna Glebova a fost găsită vinovată de uciderea cu premeditare a unor copii în scopul canibalismului și condamnată la cea mai mare pedeapsă, moartea prin execuție. Verdictul este definitiv și nu poate fi atacat cu apel. Dumneavoastră, persoana condamnată, aveți acum dreptul să vă faceți declarația finală. Sofia s-a uitat la procuror, apoi la Vasiliev, apoi la soldatul din plutonul de execuție și a spus încet, dar ferm: nu am niciun regret. Am făcut ce trebuia făcut, am supraviețuit. Acesta este principalul lucru. Nu a mai spus nimic, iar procurorul i-a făcut un semn din cap căpitanului Ivanov: puneți în aplicare sentința. Sofia a fost condusă la zidul unei clădiri din cărămidă, unde o linie de pete întunecate era vizibilă la o înălțime de 2 metri, urmele execuțiilor anterioare, sânge care nu fusese spălat, pentru că de ce să te mai obosești dacă mâine ar fi noi pete, noi victime, noi condamnări executate aici, în acest loc al morții care a lucrat zi de zi din cauza războiului, din cauza asediului, din cauza dușmanilor poporului, sabotorilor, trădătorilor și, da, canibalilor, care erau executați fără proces sau cu proces, dar întotdeauna rapid, eficient, pentru a face loc următorului. Sofia a fost așezată cu fața la zid, iar Vasiliev i-a văzut umerii relaxându-se, ca și cum ar fi eliberat ultima tensiune, ultimul gând al vieții. Și-a acceptat moartea inevitabilă, precum zorii după noapte, precum primăvara după iarnă. Deși Sofia nu avea să mai vadă niciodată această primăvară, nici cei 13 copii pe care îi ucisese pentru a-și prelungi viața cu 4 luni. Și Vasiliev se întreba dacă meritase. Și nu exista niciun răspuns, pentru că pentru Sofia merita. Dar pentru cei 13 copii nu merită. Iar dreptatea se află undeva la mijloc, în acea zonă gri unde e imposibil să spui cu siguranță cine are dreptate și cine e vinovat, cine e victima și cine e călăul, pentru că blocada ștersese aceste granițe, transformându-i pe toți atât în victime, cât și în călăi. Căpitanul Ivanov dădu comanda: comandă la luptă!
4 soldați stăteau la rând la 10 metri de Sofia și-au ridicat puștile, au țintit, iar Vasiliev le-a văzut mâinile tremurând ușor, deși încercau să se mențină nemișcați, cu profesionalism, pentru că era datoria lor, meseria lor și trebuiau să execute ordine, chiar dacă ceva din interiorul lor protesta, ceva țipa că nu poți ucide un om, chiar dacă e un monstru, chiar dacă e un ucigaș de copii, pentru că omorul e omor, iar linia dintre ei și Sofia Glebova era mai subțire decât le-ar plăcea. Să creadă! Foc! A comandat Ivanov și 4 împușcături au răsunat simultan, contopindu-se într-un bubuit surd care a spart liniștea dimineții geroase, iar Sofia a căzut instantaneu fără să scoată niciun sunet, fără să țipe, fără să tresară, pur și simplu a căzut ca un sac plin cu nisip și a rămas nemișcată, cu fața în jos, cu brațele întinse, cu sângele care se întindea încet pe zăpadă, formând o baltă roșu închis care fumega în ger, emanând aburi ca ultima suflare de viață a unui corp care, cu un minut în urmă, fusese o persoană, iar acum era doar carne, un cadavru care trebuia îndepărtat, îngropat, uitat, precum miile de alte cadavre care zăceau în gropi comune peste tot în Leningradul, erau uitate, fără nume, uitate, șterse din memorie, pentru că orașul nu-și putea aminti de toți morții săi. Erau prea mulți, iar memoria era un lux inaccesibil pentru cei vii, care se luptau să nu devină următorii. Doctorul s-a apropiat de cadavru, a îngenunchiat, i-a verificat pulsul, a ascultat inima, apoi s-a ridicat și a spus formal: decesul a fost declarat la ora 8 și 17 minute. Procurorul a consemnat-o în raport. Capitanul Ivanov le-a ordonat soldaților să scoată cadavrul, iar 2 dintre ei s-au apropiat, au ridicat-o pe Sofia de brațe și picioare, au dus-o la un camion parcat lateral și au aruncat-o în spate, unde zăceau deja alte câteva cadavre împușcate în acea dimineață. Pentru că Sofia nu era singura executată în ziua aceea, ci doar una dintre multe, și trupul ei urma să fie dus într-un cimitir special, unde cei executați sunt îngropați fără cruci, fără monumente, fără nume. Pur și simplu o vor îngropa într-o groapă, o vor acoperi cu pământ și nimeni nu va ști vreodată unde este îngropată, cu excepția celor care lucrează aici și a celor care țin evidențe. Dar chiar și ei vor uita în câteva luni, pentru că sunt prea mulți executați și este imposibil să-i ții minte pe toți. Vasiliev stătea și privea camionul cu cadavrele cum se îndepărta, dispărând prin porți, și simțea un gol ciudat în interior. Nu ușurarea la care se așteptase, nu satisfacția că dreptatea triumfase, ci golul, un gol rece, fără speranță, care îi spunea că nimic nu se schimbase, că cei 13 copii nu se vor mai întoarce, că Sofia era moartă. Dar asediul continuă, iar mâine vor fi noi victime, noi crime, noi cazuri, noi interogatorii, noi execuții. Și nu se întrevede niciun sfârșit, pentru că orașul moare încet, dureros, și fiecare zi aduce noi orori, noi crime, noi granițe pe care oamenii le trec pentru a supraviețui. Iar treaba lui este să-i prindă, să-i judece, să-i omoare iar și iar până când asediul se termină, până când orașul este eliberat, până când va veni ziua în care va putea răsufla ușurat și va spune: s-a terminat, am supraviețuit. Dar ziua aceea părea atât de îndepărtată, atât de ireală, încât Vasiliev nu credea că va trăi să o vadă, că va supraviețui, că va rămâne om după tot ce văzuse, tot ce făcuse, tot ce le ordonase altora să facă. Orlov s-a apropiat de el, i-a pus mâna pe umăr și i-a spus încet: haide, tovarășe major, nu mai este nimic de făcut aici. Vasiliev dădu din cap fără să scoată un cuvânt, apoi merseră spre mașină, urcară și conduseră înapoi în oraș pe același drum, trecând pe lângă aceleași clădiri în ruine, aceleași cadavre, aceleași umbre ale unor oameni care nu erau încă morți, dar nu mai trăiau, existenți într-un limbo între viață și moarte. Și Vasiliev se gândea că și el se afla în această stare, că asediul ucidea nu doar trupuri, ci și suflete, și că Sofia Glebova nu făcea excepție, ci era un simptom al unei boli care lovise întregul oraș, transformând oamenii în animale, profesorii în ucigași, copiii în victime, și că execuția Sofiei nu vindecase această boală, ci doar înlăturase un simptom, în timp ce boala continua să se răspândească, infectând tot mai mulți oameni, tot mai multe suflete.
și că el însuși, majorul NKVD Dmitri Vasiliev, în vârstă de 35 de ani, care prinde canibali și îi trimite la moarte, este și el infectat cu această boală, a devenit parte a ei. Și această vindecare, dacă este măcar posibilă, nu va veni curând nici astăzi, nici mâine și poate niciodată, pentru că unele răni nu se vindecă, unele amintiri nu se șterg, unele păcate nu se iertă, chiar dacă sunt comise în numele dreptății, în numele legii, în numele supraviețuirii unui oraș care a murit, moare în fiecare zi, pierzându-și copiii, mamele, profesorii, transformându-i în cadavre, în statistici, în nume uitate pe care nimeni nu și le va aminti peste un an, peste 10 ani, peste 50, pentru că memoria asediului va fi curățată, filtrată, transformată într-o poveste eroică de tărie și curaj. Și nimeni nu o va mai aminti pe Sofia Glebova, fosta profesoară care a ucis și a mâncat 13 copii pentru a supraviețui, sau pe majorul Vasiliev, care a prins-o, a judecat-o și a trimis-o la moarte. Pentru că astfel de povești nu se încadrează într-o narațiune eroică. Astfel de povești sunt incomode, terifiante, dezgustătoare și trebuie uitate, îngropate, șterse din memorie, așa cum numele Sofiei a fost șters de pe mormântul ei, la fel ca numele altor mii care nu s-au încadrat în istoria oficială a asediului, una, eroică, luminoasă, curățată de acele pete întunecate care dezvăluie ce face războiul oamenilor. Îi transformă în monștri, victime, călăi, cei care au supraviețuit cu orice preț și cei care nu au putut supraviețui în nicio circumstanță. Trecuseră 3 săptămâni de la execuția Sofiei Glebova, iar Vasiliev și-a dat seama că ceva se rupsese în interiorul lui, ceva esențial care îl ținuse la suprafață în toate acele luni de asediu, când văzuse moartea în fiecare zi, când arestase canibali, îi interogase, îi trimisese la judecată și execuție. Și o făcuse cu profesionalism, detașat, ca pe o treabă care trebuia făcută, pentru că cineva trebuia să o facă, cineva trebuia să prindă monștri într-un oraș care se transforma el însuși într-un monstru, devorându-și proprii copii. Dar după Sofia ceva s-a schimbat și acum nu putea dormi noaptea, nu putea mânca cele mizerabile 125 de grame de pâine la care avea dreptul pe cartelele de raționalizare, nu putea privi oamenii pe străzi pentru că vedea în fiecare un potențial criminal sau o potențială victimă, iar linia dintre ei părea atât de subțire, atât de fantomatică, încât dispăruse complet. Și a înțeles că Sofia Glebova avea dreptate când spunea că nu exista moralitate în asediu, ci doar foamete și supraviețuire, și că crima ei era pur și simplu o versiune mai flagrantă, mai brutală a ceea ce făceau mii de leningradieni în fiecare zi, încercând să supraviețuiască cu orice preț. De asemenea, a înțeles că el, un major NKVD care trebuia să reprezinte legea și justiția, ordinea, era de fapt doar o rotiță într-o mașinărie care ucidea oameni, criminali poate, dar totuși oameni. Și că diferența dintre el și Sofia nu era atât de mare pe cât voia el să creadă. Munca a continuat pentru că canibalii din Leningrad nu se terminau cu Sofia Glebova. În fiecare zi soseau noi rapoarte, noi arestări, noi cazuri, iar statisticile creșteau inexorabil. Pe măsură ce numărul morților cauzate de foamete creștea, atingând un vârf în ianuarie și februarie 1942, cu 4.000 de oameni care mureau pe zi, orașul devenea o morgă vastă, cu cadavre îngrămădite pe străzi, pentru că nu se putea ține pasul cu curățenia. Nu există energie, nici transport, nici oameni care să facă treaba. Așa că săniile care cărau cadavrele se târau spre cimitirul Piscarevskoe într-o procesiune nesfârșită, ca marșul funerar al unui oraș care moare, dar încă nu se predă, încă rezistă, încă luptă, dar cu fiecare zi care trecea, puterea sa se diminua, speranța se estompa și rămânea doar disperarea, o disperare surdă, fără speranță, care îi face pe oameni capabili de orice. Pentru orice crimă, pentru orice cruzime, doar pentru a supraviețui încă unei zile, încă unei nopți, încă unei ierni reci, flămânde, nesfârșite, care pare eternă, așa cum asediul pare etern, 870 și 2 de zile care s-au întins în eternitate pentru cei care le-au trăit și care au devenit istorie pentru cei care au aflat despre ele mai târziu, din cărți, din filme, din amintiri purificate, filtrate, debarasate de acele detalii oribile despre care de obicei nu se vorbește,
pentru că nu se încadrează în narațiunea eroică ce cere ca asediul să fie o ispravă, nu o tragedie, o victorie a spiritului, nu o înfrângere pentru umanitate. Vasiliev stătea în biroul său și se uita la noul dosar pe care îl adusese Orlov. Un alt caz de canibalism. O femeie de 50 de ani a fost arestată pentru că a gătit carne din trupul soțului ei decedat, care murise de malnutriție cu o săptămână înainte. Nu l-a îngropat, ci l-a lăsat într-o cameră rece unde a înghețat și s-a transformat într-o bucată de carne care putea fi tăiată, gătită și mâncată. A făcut asta pentru a supraviețui, pentru a evita să moară de foame, așa cum făcuse soțul ei, așa cum făcuseră mii de alții. Acum stătea într-o celulă așteptând procesul care ar fi condamnat-o la un lagăr de muncă sau la moarte prin împușcare, în funcție de cum evaluau judecătorii crima ei, mâncare de hoituri sau crimă. Deși nu-l ucisese, soțul ei murise. Pur și simplu îi folosise trupul pentru a-și prelungi propria viață. Vasiliev știa că trebuie să o interogheze pe această femeie, să întocmească un rechizitoriu și să trimită cazul în instanță, dar nu se putea îndura să deschidă dosarul, nu se putea îndura să citească procesul verbal de arestare, mărturiile vecinilor, care o denunțaseră pentru că în Leningradul asediat, informarea devenise norma, un mijloc de supraviețuire, deoarece informarea era răsplătită cu o rație suplimentară de pâine. Iar oamenii își informau vecinii, rudele și prietenii doar pentru a obține acele grame mizerabile care le puteau prelungi viața cu încă o zi, cu încă o săptămână. Și întregul sistem funcționa pe baza trădării, a fricii, a foametei, care distrugea nu doar trupurile, ci și sufletele, transformând oamenii în creaturi care nu-și mai aminteau ce înseamnă să fii om, ce înseamnă să ai conștiință, moralitate sau demnitate. Orlov a observat că Vasiliev nu deschidea dosarul, s-a așezat în fața lui, a tăcut un moment îndelungat, apoi a spus încet: „Tovarășe major, nu mai ești la fel după cazul Glebova. Îl văd, toată lumea îl vede. Poate ar trebui să-ți iei o vacanță, să te odihnești câteva zile." Vasiliev s-a uitat la el și a zâmbit amar. Vacanță? În Leningradul asediat. Unde să mergi în vacanță? Într-un apartament rece, fără mâncare, fără căldură, fără lumină. Să stai acolo și să te gândești la câți canibali mai trebuie arestați înainte de sfârșitul asediului. Nu, mulțumesc. Mai bine să muncești. Măcar munca te distrage. Orlov a clătinat din cap. Dar tu nu muncești. Stai și te holbezi la perete. E a treia zi. Cazurile se adună. Șefii te întreabă ce e cu tine, ce să răspunzi. Vasiliev se ridică, se duse la fereastră, privi pe stradă unde o sanie încărcată cu cadavre se târa încet și spuse fără să se întoarcă: „Spune-i șefului că sunt obosit, că după cazul Glebova mi-am dat seama că nu prindem criminali, ci tratăm simptomele unei boli care a lovit întregul oraș. Arestăm canibali, îi judecăm, îi împușcăm, dar numărul lor crește, nu scade, pentru că boala progresează. Și până când se va termina asediul, până când va exista mâncare, până când foamea nu se va potoli, oamenii vor continua să se omoare, să se mănânce între ei, să se transforme în monștri și nu putem face nimic în această privință decât să curățăm cadavrele pe care le lasă în urmă această boală." Orlov se ridică, se duse la Vasiliev și îi puse mâna pe umăr. „Dmitri Andreevici, înțeleg și eu simt. Toată lumea din departament simte. Lucrăm cu canibali de 1 an. Am arestat aproape 2000, am executat 300, dar parcă nu s-a schimbat nimic, ca și cum am atacat morile de vânt. Dar trebuie să continuăm, pentru că dacă ne oprim, dacă nu-i mai prindem, orașul se va cufunda într-un haos complet. Oamenii vor începe să ucidă în mod deschis, fără frică, pentru că nu va fi nimeni care să-i oprească. Menținem acea linie fină dintre ordine și anarhie. Aceasta este meseria noastră, murdară, terifiantă, dar necesară." Vasiliev s-a întors și l-a privit pe Orlov în ochi. Dar dacă acea linie a fost deja ștearsă, dacă ordinea pe care încercăm să o menținem este o iluzie, ce-ar fi dacă nu facem decât să executăm voința unui sistem care este în sine criminal, pentru că a permis blocada, a permis foametea, a permis moartea a 1 milion de oameni și acum încearcă să dea vina pe câțiva canibali care pur și simplu făceau ce trebuiau să facă pentru a supraviețui, la fel cum au făcut mii de alții, doar că mai puțin deschis? Orlov s-a retras încruntându-se.
Tovarășe major, acesta este un gând periculos. Dacă cineva aude asta, dumneavoastră înși vă veți fi arestat pentru propaganda antisovietică, pentru subminarea autorității guvernului. Vasiliev a râs, dar era gol, lipsit de bucurie. Arestat pentru ce? Pentru că a spus adevărul. Și Sofia Glebova a spus adevărul și a fost împușcată. Poate că e timpul să mă împușcăm și pe mine, împreună cu toți cei care văd ce se întâmplă cu adevărat, care nu pot închide ochii la faptul că asediul ne-a transformat pe toți în complici la o crimă pentru care vina nu o poartă oamenii, ci sistemul, războiul, foametea, cei care au luat deciziile de sus, care nu au putut sau nu au vrut să salveze orașul, care au sacrificat milioane de vieți pentru a se ține de Leningradul, transformându-l într-un simbol, o legendă, un mit care va dăinui după război, când toate aceste orori vor fi uitate, curățite, transformate într-o poveste eroică despre tărie și curaj. Și nimeni nu-și va aminti de Sofia Glebova, nici de cei 13 copii, nici de miile de alți canibali, nici de milionul de morți care zac în gropi comune. Fără nume, uitați, șterși dintr-o istorie care refuză să-și amintească de latura întunecată a asediului, de narațiunea eroică. Orlov l-a apucat pe Vasiliev de umăr și l-a scuturat. Dmitri, oprește-te! Vorbești prostii. Dacă aude cineva asta, vom fi amândoi judecați. Adună-te! Ești major NKVD. Servi țara, partidul, poporul. Nu poți vorbi așa. Vasiliev l-a împins, s-a dus la masă, s-a așezat și și-a acoperit fața cu mâinile. Ai dreptate. Îmi pare rău. Sunt doar obosit. Foarte obosit. După Glebova nu pot dormi. Îi văd fața, îi aud cuvintele. Am supraviețuit. A avut dreptate Lioșa. A făcut ce a trebuit să facă ca să supraviețuiască. Da, a ucis copii. E teribil. E o crimă. Dar nu suntem noi criminali? Este sistemul pe care îl servim impenetrabil? Sunt cei care au permis blocada, care nu au reușit să evacueze toți locuitorii înainte de închiderea cercului? Cine nu a reușit să ofere orașului hrană? Nu sunt mai de vină pentru aceste milioane de morți decât un profesor care a ucis 13 copii? Orlov s-a așezat vis-a-vis, a tăcut un moment lung, apoi a spus încet: vinovați. Desigur că sunt, dar nu-i putem judeca. Suntem simpli executori. Treaba noastră este să-i prindem pe cei care încalcă legea. Glebova a încălcat-o. Am prins-o, am judecat-o, am executat-o. Dreptatea a triumfat în limitele capacității noastre de a acționa. Nu ni se cere nimic mai mult. Vasiliev s-a uitat la el. Și dacă dreptatea nu există? Este acesta doar un cuvânt pe care îl folosim pentru a ne acoperi acțiunile ca să ne simțim mai bine? Nu mai știu ce este corect și ce nu. Linia a fost ștearsă pentru mine și acesta este cel mai terifiant lucru. În următoarele luni, Vasiliev a continuat să lucreze, dar a făcut-o mecanic, automat, ca un robot care execută un program programat, fără să gândească, fără să simtă, fără să pună întrebări, pentru că întrebările sunt periculoase, întrebările duc la îndoială, iar îndoiala distruge. Și nu-și putea permite să se prăbușească până când asediul nu se va termina, până când nu va veni ziua eliberării, când va putea respira, se va opri și va gândi. Dar era ireal că Vasiliev încetase să creadă în el, încetase să mai spere, pur și simplu să existe, zi de zi, arestând canibali, interogându-i, trimițându-i la judecată și execuție. Și cu fiecare nouă sarcină ceva murea în interiorul lui, o parte din sufletul său care odinioară crezuse în dreptate, în lege, în sensul muncii sale. Și până la sfârșitul asediului, când cele 872 de zile se încheiaseră și încercuirea se rupsese, iar Leningradul fusese eliberat, Vasiliev și-a dat seama că supraviețuise fizic, dar murise în interior, că omul care fusese înainte de asediu nu mai exista și în locul lui rămânea o cochilie, goală, rece, lipsită de emoție, care continua să lucreze, continua să slujească, dar nu trăia, doar exista. Și care era prețul supraviețuirii în Leningradul asediat? Un preț plătit nu doar de cei care mureau de foame, ci și de cei care supraviețuiseră, pentru că supraviețuitorii pierduseră ceva important, ceva ce îi făcea umani. Și era imposibil să-l aduci înapoi. Așa cum este imposibil să aduci înapoi 1 milion de morți? Cât de imposibil este să uiți de cei 13 copii uciși de Sofia Glebova? Cât de imposibil este să se ierte pentru că nu i-a salvat?
pentru că a întârziat 20 de minute, o jumătate de oră, și că această vină va trăi cu el tot restul zilelor sale, o povară grea care nu poate fi scăpată, nu poate fi ușurată, nu poate fi împărtășită cu nimeni, pentru că nimeni care nu a trăit asediul nu va înțelege ce înseamnă să trăiești cu această vină, cu această amintire, cu aceste fantome care bântuie noaptea și nu dau pace. Și Vasiliev știa că va trăi cu asta până la sfârșit, că Sofia Glebova, 13 copii și alte mii de canibali pe care îi arestase, vor fi alături de el pentru totdeauna, în fiecare vis, fiecare gând, fiecare privire către orașul care supraviețuise, dar pierduse 1 milion dintre copiii săi și a cărui amintire va dăinui în cei care au trăit asediul, care își amintesc, care nu pot uita, chiar dacă ar vrea. 27 ianuarie 1944, ziua în care asediul Leningradului a fost complet ridicat, când 872 de zile de iad s-au încheiat, iar orașul, care supraviețuise împotriva tuturor obstacolelor, putea respira liber pentru prima dată în 2 ani și jumătate. Însă Vasiliev, stând în biroul său de pe Liteinii Prospect și ascultând anunțul radio despre eliberarea completă a orașului, nu a simțit bucuria, ușurarea sau triumful pe care ar fi trebuit să le simtă, așa cum au simțit miile de leningradezi care au ieșit în stradă îmbrățișându-se, plângând de bucurie pentru că supraviețuiseră, rezistaseră, câștigaseră. Dar pentru Vasiliev această victorie părea goală pentru că prețul ei fusese prea mare. 1 milion de morți, peste 600.000 dintre ei din cauza foametei, alte mii din cauza frigului, a bombardamentelor, a obuzelor. Și printre ei se aflau 13 copii uciși de Sofia Glebova și alte sute ucise de alți canibali pe care îi arestase în timpul celor 2 ani și jumătate de muncă în departamentul K. 2000 de arestați, 300 executați. Și toate aceste cifre se adunau pentru a crea o imagine a ororii imposibil de uitat, imposibil de justificat, imposibil de iertat, fie pentru tine, fie pentru cei care au permis asediul, cei care nu au putut sau nu au vrut să salveze orașul mai devreme, cei care au sacrificat milioane de vieți pentru a păstra Leningradul ca simbol, ca fortăreață, ca legendă ce avea să dăinuie după război, când toate aceste orori aveau să fie uitate, curățite, transformate într-o poveste eroică, una care nu lăsa loc pentru Sofia Glebova, pentru 13 copii, pentru mii de canibali, pentru acele laturi întunecate ale asediului care nu sunt de obicei discutate pentru că nu se încadrează în narațiunea oficială. La ora 10 ziua, un salut a răsunat prin oraș. 24 de salve de artilerie din 324 de tunuri. Primul și singurul spectacol de artificii din întregul război nu a avut loc la Moscova, ci la Leningrad. Vasiliev a ieșit afară, privind spre cer unde luminile izbucneau, unde explodau artificii, simbolizând sfârșitul asediului, sfârșitul suferinței, începutul unei noi vieți. Dar aceste lumini îi se păreau niște ruguri funerare, arzând sufletele celor care nu trăiseră să vadă această zi, care muriseră în întuneric, în frig, în foame, fără să vadă eliberarea, fără să știe că sacrificiul lor nu fusese în zadar, că orașul supraviețuise, că asediul se terminase. Și printre aceste suflete se aflau 13 copii, ale căror fețe le vedea Vasiliev în fiecare noapte, care îl bântuiau în visele sale, în gândurile sale, în fiecare privire către orașul, acum liber, dar marcat pentru totdeauna de cicatricile asediului. Cicatrici care nu se vor vindeca niciodată, amintiri ale ceea ce s-a întâmplat aici, ce le-a făcut războiul oamenilor, transformându-i în monștri, victime, eroi, supraviețuitori și nesupraviețuitori. Iar linia dintre ei era atât de subțire încât dispărea complet, pentru că supraviețuitorii pierduseră vieți, iar acestea nu puteau fi niciodată recuperate. După ridicarea asediului, munca departamentului K nu a încetat, deoarece canibalii trebuiau prinși timp de încă câteva luni, în timp ce orașul revenea treptat la viață, în timp ce mâncarea apărea, în timp ce rațiile creșteau, în timp ce foamea se retrăgea încet, lăsând în urmă doar amintiri care vor dăinui în cei care au supraviețuit asediului, care își amintesc cum era să primești 125 de grame de pâine pe zi, cum era să mănânci lipici de lemn, curele de piele, șobolani, pisici, câini și, da, carne de om. Pentru că foamea nu întreabă despre moralitate, pur și simplu ucide încet, dureros.
și singura modalitate de a supraviețui este să mănânci orice, pe oricine. Iar Sofia Glebova a fost pur și simplu cea mai sinceră, cea mai brutală versiune a ceea ce au făcut mii de locuitori din Leningrad. Doar că majoritatea dintre ei, abia în viață, nu au fost uciși, iar acest lucru a făcut ca crima lor să fie mai puțin gravă în ochii legii, dar nu și în ochii moralei, care fusese ștearsă în Leningradul asediat, devenind un lux inaccesibil pentru cei care se luptau să supraviețuiască. Și Vasiliev înțelegea acest lucru acum mai bine ca niciodată. Înțelegea că opera sa nu era despre combaterea criminalilor, ci despre eliminarea simptomelor unei boli care devastase întregul oraș. Și că această boală nu se terminase odată cu asediul, pur și simplu se potolise, ascunsă în sufletele supraviețuitorilor care aveau să trăiască cu ea tot restul zilelor lor, transmițând-o copiilor, nepoților și strănepoților lor, așa cum se transmite o traumă. Amintirea a ceea ce înduraseră, a ceea ce văzuseră, a ceea ce făcuseră sau a ceea ce nu reușiseră să facă pentru a-i salva pe cei pe care îi iubeau. Mai 1944. La 3 luni după ridicarea asediului, Vasiliev și-a prezentat demisia din NKVD. Deși superiorii săi au încercat să-l păstreze, oferindu-i promovări, premii și laude pentru serviciile sale, el a refuzat pentru că nu-și mai putea continua munca, nu-și mai putea aresta oamenii care făceau ceea ce ar fi putut face el însuși dacă ar fi fost în locul lor. Nu mai putea privi în ochii celor care așteptau procesul, execuția, sentința la care contribuise la pronunțarea sentinței și să nu vadă nici vinovăție, nici remușcări, ci același gol pe care îl văzuse în ochii Sofiei Glebova. Un gol care vorbea despre faptul că linia dintre om și monstru fusese ștearsă și că el însuși, un major NKVD care prindea canibali și îi trimitea la moarte, trecuse și el acea linie, devenise și el parte a mașinii care ucidea oameni, criminali, poate, dar totuși oameni. Și că singura modalitate de a se opri, de a evita să se piardă complet, era să plece înainte de a fi prea târziu, cât timp mai exista ceva uman în interior. O speranță de a se întoarce la viața normală, de a uita asediul, de a o uita pe Sofia, Glebova de a uita 13 copii. Deși știa că era imposibil, că amintirea avea să-i rămână pentru totdeauna, că fantomele îl vor bântui pentru tot restul zilelor sale. Raportul a fost aprobat o săptămână mai târziu, iar Vasiliev a părăsit clădirea de pe Liteinii Prospect. A mers pentru ultima dată pe străzile din Leningrad, revenind încet la viață, unde clădirile în ruine erau reparate, unde magazinele se redeschideau, unde oamenii zâmbeau pentru că asediul se terminase, pentru că războiul se apropia de sfârșit, pentru că exista speranță pentru viitor. Dar Vasiliev nu a zâmbit, pur și simplu a mers privind orașul care supraviețuise, dar pierduse 1 milion dintre copiii săi. Se gândea că prețul era prea mare, că nicio victorie nu valora cât 1 milion de vieți, că istoria își va aminti asediul ca pe o ispravă, ca pe o apărare eroică, dar îi va uita pe cei care nu se încadrau în acea narațiune. Sofia Glebova, cei 13 copii, miile de canibali, milionul de morți care zăceau în gropile comune ale cimitirului Piscarevskoe, fără nume uitați, șterți din memorie, care ar păstra doar laturile bune ale asediului, doar isprava, doar eroismul. Dar nu acele colțuri întunecate unde oamenii se transformau în monștri, unde profesorii ucideau copii, unde mamele își mâncau copiii morți, unde vecinii se denunțau reciproc pentru rații suplimentare de pâine, unde umanitatea murea în fiecare zi, încet, dureros, imperceptibil, până când dispărea complet, lăsând în urmă doar cochilii, goale, reci, lipsite de ceea ce le făcea umane. Vasiliev a ajuns la cimitirul Piscarevskoe, unde sute de mii de victime ale asediului erau îngropate în gropi comune. A mers printre movilele sub care zăceau cadavre, așezate unul peste altul, mii, zeci de mii în fiecare mormânt, și s-a oprit la unul dintre ele, unde probabil erau îngropați și cei 13 copii uciși de Sofia Glebova. Deși nu putea ști cu siguranță, deoarece trupurile canibalilor și ale victimelor lor erau îngropate în locuri diferite. Dar voia să creadă că erau aici, că se odihneau alături de celelalte victime ale asediului, că moartea lor nu fusese în zadar, că deveniseră parte a enormului sacrificiu pe care Leningradul îl făcuse pentru a îndura, pentru a supraviețui, pentru a
Demonstra că orașul era mai puternic decât foamea, mai puternic decât frigul, mai puternic decât moartea. Deși această victorie a fost la Pirus, pentru că prețul ei a fost 1.000.000 de vieți, 1.000.000 de suflete care dispăruseră în întuneric, fără să vadă niciodată lumina, fără să știe niciodată că suferința lor nu fusese în zadar, că orașul rezistase, că asediul se terminase, că viața putea continua. Deși a trăi cu amintirea a ceea ce se întâmplase era la fel de greu ca și cum ai trăi sub asediul în sine, pentru că memoria nu dă drumul. Memoria ține mai strâns decât orice lanț. Memoria îi face pe supraviețuitori prizonieri veșnici ai trecutului, trăind în prezent, dar niciodată liberi de ceea ce au văzut, ceea ce au trăit, ceea ce au făcut sau ceea ce nu au reușit să facă. Vasiliev a îngenunchiat în fața dealului și a pus mâna pe pământul rece sub care zăceau morții și a șoptit: „Iartă-mă, nu te-am putut salva. Am întârziat 20 de minute, o jumătate de oră, o lună, un an. Am întârziat și ai murit. Și voi trăi cu asta pentru tot restul zilelor mele. Voi purta această vină ca pe o cruce grea, insuportabilă, dar necesară. Pentru că fără această cruce nu sunt om. Sunt pur și simplu o mașină care execută ordine, care ucide fără întrebări, fără îndoială, fără conștiință. Și nu vreau să fiu acea mașină. Vreau să fiu om, chiar dacă asta înseamnă să trăiesc cu durere, cu vinovăție, cu amintirea că nu am putut face ce ar fi trebuit să fac, că nu te-am salvat, că i-am permis Sofiei Glebova să ucidă 13 copii înainte să o prind. Și că acele 13 vieți sunt pe conștiința mea, așa cum sunt pe conștiința a mii de alții care ar fi putut face ceva, dar nu au făcut-o, care au văzut, dar au tăcut, care au știut, dar nu au intervenit din cauza fricii, din cauza foamei, pentru că supraviețuirea era mai importantă decât moralitatea, mai importantă decât conștiința, mai importantă decât tot ceea ce ne face umani. S-a ridicat, s-a uitat o ultimă dată la dealul unde zăceau morții și a plecat, știind că nu se va mai întoarce niciodată aici, pentru că întoarcerea este dureroasă, pentru că amintirea ucide la fel de eficient ca foamea, ca frigul, ca un glonț în ceafă, și că singura modalitate de a supraviețui asediului este să uiți, dar uitarea este imposibilă. Și Vasiliev știa că își va aminti până la sfârșitul zilelor sale că Sofia Glebova, 13 copii și alte mii de victime vor fi mereu alături de el, în fiecare vis, în fiecare gând, în fiecare privire asupra orașului care supraviețuise, dar pierduse o parte din sufletul său, așa cum toți cei care au supraviețuit asediului l-au pierdut, care au supraviețuit, plătind un preț care nu poate fi măsurat, nu poate fi evaluat, nu poate fi returnat, pentru că unele lucruri, odată pierdute, nu se mai întorc niciodată, iar umanitatea este unul dintre ele. Și Vasiliev, părăsind cimitirul Piscarevskoe, părăsind viața sa trecută, asediul, iadul care durase 872 de zile, știa că lasă aici o parte din el, partea care credea că munca are un sens și că această parte era îngropată aici, sub aceste dealuri, alături de 1.000.000 de morți care nu se vor mai ridica niciodată, nu-și vor spune niciodată povestea, nu vor primi niciodată dreptatea pe care autoritățile le-o promiseseră, legea promisese, statul promisese, dar nu o dăduse, pentru că dreptatea în Leningradul asediat era un lux pe care nici cei vii, nici cei morți nu și-l puteau permite. Și singurul lucru care a mai rămas după asediu este memoria, o amintire grea, dureroasă, insuportabilă a ceea ce războiul le face oamenilor, transformându-i în umbre ale lor înșiși, fantome care umblă pe pământ, dar nu trăiesc, ci există, așteptând sfârșitul care va veni mai devreme sau mai târziu, eliberându-i de povara amintirii, de durere, de vinovăția care nu poate fi ispășită. Imposibil de iertat, imposibil de uitat. Și Vasiliev aștepta acest sfârșit, asemenea prizonierilor care au petrecut ani de zile în închisoare, fără să știe când vor fi eliberați, fără să știe dacă va mai rămâne ceva uman în ei când vor ajunge la libertate sau dacă s-au transformat deja în monștrii pe care i-au prins, judecat și ucis, crezând că servesc dreptatea, legea, poporul, dar în realitate slujind doar mașinii morții care devora milioane fără oprire, fără să pună întrebări, fără să simtă vinovăție, pentru că mașinile nu simt.
Ele pur și simplu lucrează, își îndeplinesc programul, distrugându-i pe cei pe care li se ordonă să-i distrugă. Și Vasiliev a făcut parte din această mașinărie timp de 872 de zile. Și acum că asediul se terminase, nu-și dorea decât un singur lucru: să nu mai fie o mașină, să se întoarcă la cine fusese înainte, la omul care credea în dreptate, în bunătate, în lumea care are sens. Dar știa că era imposibil, că trecutul nu putea fi readus, că omul care fusese înainte de asediu murise în ziua în care arestase pentru prima dată un canibal, privise pentru prima dată în ochii cuiva care mâncase carne de om și nu văzuse niciun monstru acolo, ci un om la fel de flămând, la fel de disperat, la fel de rupt de asediu, și și-a dat seama că linia dintre ei era mai subțire decât firul de păr și că el însuși putea ajunge de cealaltă parte a acelei linii dacă foametea continua încă o lună, încă o săptămână, încă o zi, și că singurul lucru care îl ținea pe loc era uniforma, epoleții, datoria pe care o promisese de a sluji legea. Însă legea din Leningradul asediat era o ficțiune, o iluzie, o acoperire pentru aceeași luptă pentru supraviețuire dusă de toți, el, canibalii, victimele și călăii. Toată lumea era atât victimă cât și călău. Și a admite acest lucru era mai terifiant decât a admite orice alt adevăr, pentru că însemna că întreaga sa viață, toată munca sa, toate arestările, toate procesele, toate execuțiile, nu erau o luptă împotriva răului, ci o parte din același rău pe care încerca să-l distrugă, și că singura modalitate de a ispăși asta nu era să uite, nu să ierte, ci să-și amintească. Amintiți-vă întotdeauna că el făcea parte din această mașinărie, că ucidea oameni, chiar și criminali, chiar și legal, dar tot ucidea. Și că această vinovăție va rămâne cu el până la sfârșit, așa cum va rămâne cu milioanele de supraviețuitori care trăiesc cu amintirea asediului, cu amintirea a ceea ce au făcut pentru a supraviețui, și că această amintire este mai grea decât orice cruce, orice pedeapsă, orice condamnare. Pentru că pedeapsa se termină, dar amintirea rămâne pentru totdeauna.